Mai întâi, mulțumesc că ați avut încredere în mine, să vă lăsați pe mâinile drag, mele să vă aduc până aici. Și cu ochii închiși. Nici o vizită a țării Bârsei nu poate să nu treacă pe la Biserica Fortificată Prejmer, cel puțin. Da. Și pe la cea din Hărman. Fiindcă, mai mult decât țara Bârsei, în toată Transilvania, dacă aș putea să spun un peisaj tipic, specific și dens, acesta ar fi reprezentat de bisericile fortificate. În trecut, în Transilvania, au existat aproape 300 de biserici da. Fortificate, dintre care aproape jumătate stau încă în picioare. Unele se mai dărâmă da. Cât un turn. Noi probabil astăzi nu mai suntem capabili să le menținem și să le întreținem așa cum au făcut 100 de ani sașii. Dar, în orice caz, ne lăudăm că 7 dintre ele sunt patrimoniu UNESCO, sunt considerate foarte prețioase și foarte bine conservate și iată este cazul Bisericii Fortificate de la Prejmer, o localitate aflată la undeva la 15 km în afara Brașovului, pe drumul care duce către Secuime și către zona Moldovei. Biserici fortificate, dragii mei, pentru că asta era maniera comunităților în care se apărau în fața invadatorilor. Am mai precizat probabil că, din punct de vedere al unei medii aritmetice, Transilvania, odată pe la vreo 10 ani așa, se confrunta cu câte o invazie. Că erau cumanii, că erau tătarii, că erau otomanii, dar în orice caz veneau destul de des. Și atunci vedeți noastră în interiorul Transilvaniei, unde nu ai neapărat o protecție naturală. Nu? Interiorul Transilvaniei este cumva o zonă de podiș, aici în țara Bârsei din Podei e o zonă de depresiune. Atunci cum poți să aperi comunitatea în cazul în care îți vine inamicul? Păi, în primul rând, fiecare sat avea biserica... fortificată. O biserică. A, în primul rând, biserică construită. Și conform dictonului Eine feste Burg ist unser Gott, adică o cetate puternică, strașnic de puternică este Dumnezeul nostru, sașii au hotărât să-și fortifice acele biserici. Așa cum putem să vedem și pe această hartă, unde sunt reprezentate doar cele 7 biserici fortificate care au primit statutul cumva de patrimoniu UNESCO. Noi ne aflăm la aceasta. Puteți să vedeți că este într-adevăr o construcție impunătoare, impresionantă, foarte bine conservată, cea mai puternică de acest tip din sud-estul Europei. Mm-hmm. Aproape 300 de biserici fortificate. Vă dați seama ce efort de defensiv au făcut sașii în acele timpuri. Da. Ca mărturie a invaziilor frecvente. Da, exact. Erau destul de invadați. Înainte de a intra, vă atrag atenția asupra acestui element, grătarul acesta pe care noi îl numim hersă și care era coborât în caz de pericol. Desigur, întreaga cetate ar fi fost înconjurată de către un iaz care ajungea pe aproape 6 metri adâncime. Accesul se făcea printr-un pod mobil care era, desigur, tras în cazul în care inamicii ar fi sosit aici, de îndată ce toată lumea din sat ar fi intrat în interiorul bisericii fortificate. O legendă ne spune că dintele care lipsește din hersă a poposit în capul unui turc zelos. A avut capul tare. Da. Bisericile fortificate nu au fost niciodată destinate, construite pentru a fi locuite permanent. Ele au fost destinate exclusiv pentru a servi drept refugiu în caz de asediu. Și, din păcate, au avut ocazia să folosească bisericile destul de des. Uh-huh. Da. Dar aici, la Prejmer, sunt documentate peste 50 de incendii, pentru că incendii provocate de otomani. Da, de invazi. Pentru că și-au dat seama la un moment dat că e cam greu de e cam greu de intrat în fortificație și atunci au preferat calea asta. Mai târziu pulbere explozivă ca să dinamiteze zidurile. De altfel, zidurile, ați văzut că sunt 3 incinte fortificate, 3 inele de fortificație, zidurile erau și tencuite tocmai pentru a face imposibilă escaladarea lor foarte facilă. În acest motiv se ajungea cam greu înăuntru, dacă era inamic. Da. Vă propun să intrăm în biserica în sine, cel mai vechi element al întregului complex de la Biserica Fortificată din Prejmer, o biserică ce are de-a face din nou cu prezența cavalerilor teutoni,
invitați în Țara Bursei de către regele maghiar Andrei al II-lea cu scopul de a apăra zona aceasta a graniței regatului maghiar împotriva cumanilor. Aveau faima unor războinici foarte destoinici și se pricepeau foarte bine și la construcții de fortificații. Între timp, ei își fac simțită prezența și prin edificarea unor biserici. Este cazul acesteia de aici, este cazul bisericii de la Sfânt Petru, biserica de la Hărman, care ulterior, pe la 1240, vor continua cumva călugării din ordinul cistercian, care aveau o abație la Cârța. Ordinul ăsta fusese creat de Ana de Châtillon, soția franceză a regelui Bela al III-lea, și în țara noastră ei aveau cumva două abații, una la Igriș, în județul Timiș, și una la Cârța, care era cumva o soră mai mică, aparținând tot de Igriș. Altfel, dacă remarcați acolo ferestrele trilobate și quadrilobate, acestea sunt elemente ale goticului cistercian sau burgund sau timpuriu, cumva. Și observăm că și partea de sus e la fel ca în Biserica Neagră. Exact, goticul cu boltă pe ogivă. Acum vreau să vă spun că inițial biserica a fost construită în plan de cruce greacă. Ce e crucea greacă? Este o cruce cu ambele laturi, cu ambele brațe egale. De-a lungul timpului s-a impus modificarea acestei structuri și una dintre laturi a fost cumva lungită. Ne închipuim că și de-a lungul secolelor biserica a suferit mai multe modificări. Așa că patrimoniul aș atrage atenția asupra unui altar ce prezintă un triptic, da? Că se deschide sau se poate închide, dar brațele sunt mobile, se închidea în special pentru a conserva mai bine pictura. Acesta este considerat de către specialiști a fi cel mai vechi altar triptic din Transilvania, fiindcă datează de pe undeva de la jumătatea secolului XV. Deci este încă un altar din epoca catolică, vorbind de faptul că nu s-au distrus chiar toate obiectele de cult și icoanele și statuetele și fresca din epoca pre-reformă. Da. Și stranele pe care le puteți vedea flancând altarul sunt de asemenea tot din secolul XVI și erau strane dedicate exclusiv clericilor. Ok. Mm-hmm. Clericilor. Dacă mă întrebați, pentru că simt că o să mă întrebați, deci, ce reprezintă numerele de acolo. Asta vreau să întreb acum, am râs pe care le-am văzut și la biserica. În urmă cu câțiva ani am fost întrebată Neagră. De un grup, de undeva din Europa, nici nu are importanță, unde, că acela este schimbul valutar. Ok, mai rudimentar așa. Într-un serviciu divin luteran, predica este destul de scurtă, ca și cuvântul Domnului din Evanghelii. În schimb, sunt perioade în care se cântă și se cântă foarte mult în compania orgii. Iar acolo, pentru ca toată lumea să știe care vor fi cântecele ce vor fi intonate în timpul slujbei, sunt afișate numerele cântecelor și strofele care se vor cânta. Toată lumea va avea în mâini în timpul slujbei un Gesangbuch, adică o carte de cântări, și iată, toată lumea știe care este ordinea în care se cântă. Un aspect foarte important într-o slujbă luterană este punctualitatea. În general, și cam toate populațiile germanice au această aproape obsesie a punctualității, fiindcă e considerat că odată ce preotul a intrat la slujbă, numai Dumnezeu mai are voie să intre după el. M-aș apropia mai degrabă de panoul acesta care ne prezintă victime din parohia, din comunitatea Preșmer, Tartlau în limba germană, victime în primul război mondial, ca să vă atrag atenția asupra faptului că lângă fiecare nume veți regăsi un număr. Da. De pildă, Bruce Michael, numărul 107, poziția a doua de pe primul panou. Ce este numărul 107, crezi? Ia, dă așa o supoziție. Locul pe care l-avea aici? Nu. Numărul casei.
Orice, dacă vreți, e un fel de cod numeric personal la SAJ. Și nu neapărat numele de familie avea o relevanță foarte mare, pentru că poate că aveau în aceeași comunitate 5, 7, 10 familii care se numeau, nu știu, Schmidt sau Schuller sau Fernolent sau, eu știu, Schuster, etc. Dar numărul casei, numărul era case, prin urmare, acesta urmează să fie, adică era brodat pe șorțurile doamnelor, pe obiecte personale, câteodată chiar și pe cojoc, și musai pe sigilul personal al fiecarei familii în parte, care se folosea pentru a ștampila slănina pusă la comun, dar despre asta vom vorbi un pic mai încolo la următoarea biserică fortificată pe care o vom vizita. Numai așa se prezentau. Eu sunt Bruce Mihail, de la numărul 107. Ok, foarte tare. Da. Da. Aici, în partea de sus, vedem din lemn, parcă pare, nu? Nu, ci nu. Mai degrabă pare din cărămid, ceva din cărămid. Da. Și în partea nervurile asta avem și acelea și organ. Organ nu poate să lipsească din nicio biserică săsească. Da. La fel cum fanfara nu lipsește de la orice eveniment, fie el trist sau vesel. Da. Așadar, am început cu biserica, fiindcă ea este cea mai veche. Avem un semn acolo. Da, sus. Aveți un semn, exact. Acela este semnul papalității și reprezintă expresia, năzuința, de fapt, către universalitatea credinței catolice. Mm-hmm. O să-l regăsiți în pe mai multe obiecte expuse în biserica de la Prejmer. Mm-hmm. Între complexul, la sfârșitul anilor 90, a fost declarat patrimoniu UNESCO. Tocmai pentru că i s-a recunoscut meritul de a se fi conservat în destul de bună stare. Vreau v-aș propune să ieșim în curte și să povestim un pic de modul de organizare a vieții într-o comunitate rurală săsească, fiindcă mie mi se pare extraordinar de interesant și pentru că poate se vorbește... Poate de fiecăruia. Exact. Da. Mi se pare interesant și pentru că reflectă foarte frumos spiritul comunitar pe care îl aveau din belșug sașii. Și de la care am avea ce să învățăm, fiindcă astăzi tendința noastră de individualizare e mult mai puternică și știm să trăim mai puțin ca o comunitate, ci și mai mult așa solitari. Uh-huh. Astăzi mergem prin orașe, prin sate și ne gândim ce îmi pasă mie, ce zice vecinul. Mă îmbrac cum vreau, mă porc cum vreau. Ei bine, genul ăsta de mentalitate era complet opus în trecut, fiindcă într-adevăr îți păsa de ce zice vecinul. Mai întâi, vă atrag atenția asupra unui fapt foarte curios. Ceva specific Țării Bârsei este organizarea cămăruțelor pentru fiecare familie din sat, sub formă, arată ca interiorul unui stup, vi se pare? Mm-hmm. Fiecare are câte o cămăruță. Da. La momentul de maximă dezvoltare a comunei Prejmer, care include, de fapt, trei sate, se ajunge undeva la 250 de cămăruțe. Fiecare cameră este numerotată și mai mult de atât are așa niște semne, dacă vă uitați, nu există două semne la fel. Niște forme de inime la 113. Exact, exact. E ca un fel de blazon sau stemă aici, pe fiecare familie. Nici nu există să se repete. Mm-hmm. Vedeți că sunt complet diferite ca exact, formă. Exact, exact. Ce înseamnă asta? Asta povestesc că fiecare familie avea ca un sigiliu al familiei și ca o stemă, dacă vreți, ca să le poți diferenția. Avem așadar cămăruțe pentru fiecare familie din sat. Și acum vine următorul aspect. Cămăruțe mai mari pentru familii mai prospere, cămăruțe mai mici pentru familii mai sărace. Okay. O întrebare. Ți se pare că e o discriminare? Da. Just. În lumina valorilor secolului 21, într-adevăr ar fi o discriminare, dar ceea ce a stat la baza acestei distribuiri a fost o rațiune foarte pragmatică. În timpuri de pace, cămăruțele astea serveau drept depozit pentru lucruri pe care le-ar fi folosit în timp de război, de asediu. Adică grâne, lemne, arme, poame, nu fructe uscate pe care le păstrau în butoaie, etc. Și atunci o familie bogată avea nevoie de mai mult spațiu. O familie bogată își permitea și avea resurse să stocheze mai mult, să depoziteze mai mult, iar o familie mai sărmană n-ar fi făcut asta. Acum să nu cumva să-ți închipui că în timpuri de restriște
tu, ca familie bogată, ai fi stat liniștit și te-ai fi îndestulat cu bucatele tale, în timp ce vecinul tău mai puțin prosper ar fi murit de foame. Chestia asta nu exista, fiindcă exista un spirit comunitar ce dicta, implica ajutorul reciproc. Da, deci, până la urmă, uh-huh, considerăm că nu este neapărat o discriminare. Era, da? O comunitate... Exact. Și aveau grijă unul de altul, am înțeles. Exact. Foarte frumos. Exact. V-am povestit despre această dimensiune orizontală a comunităților săsești și cred că e timpul să vorbim despre vecinătățile sașilor. Da. Acestea au fost niște instituții eminamente democratice, de vreme ce funcționau cu niște statute și rotau șefii, nu liderii, la fiecare 2 ani. Au fost specifice atât mediului urban, cât și mediului rural. Practic, cei care locuiau pe aceeași stradă formau o vecinătate. În orașe, unde strada era mult mai mare, se constituiau mai multe vecinătăți. Aceste asociații, vecinătățile, au fost constituite în ideea ajutorului reciproc. Ai nevoie să-ți recoltezi ovăzul de pe câmp. Cine te ajută? Vecinii. Ți-a ars șura și ai nevoie să o reconstruiești. Vecinii. Existau și vecinătăți de femei. Ești femeie, ai născut și cine te poate ajuta în primele zile după ce ai născut? Femeile vin, te îngrijesc, da, îți fac de mâncare, îți curăță casa și ești așteptată și tu ca femeie să faci același lucru atunci când o vecină are nevoie de tine. Mai mult de atât, vrei să-ți organizezi o nuntă și ai nevoie de o întreagă logistică, de mese, de tacâmuri, de farfurii. Cine ți le vrei? Exact. Ai spart-o, ai plătit-o, desigur. Uh-huh. Ai nevoie de, nu știu ce, instrumente agricole. Cine ți le poate împrumuta? Dacă aveau și un patrimoniu din acesta mobil, dacă vreți, vecinătățile. Nu funcționau la întâmplare. Fiecare vecinătate avea un regulament. Avea un regulament, cum ar fi un regulament de ordine interioară, care se păstra într-o lădiță. Lădița aceasta avea 2 încuietori, semn că nu putea să fie deschisă decât în prezența celor 2 tați de vecinătate. Așa se numeau, nu-i chemau nici lideri, nici șefi. Okay. Deci au tați de vecinătate, deși lădița se păstra de obicei în casa tatălui celui bătrân. Așa. În această lădiță se păstra regulamentul, se păstrau sigilii, se păstrau registre cu tot felul de informații înăuntru, o pungă pentru colectarea amenzilor, fiindcă cine n-ar fi respectat regulamentele ar fi fost supus plății unei amenzi. Totodată, în casa tatălui celui bătrân, exista și stătea cumva agățat pe perete un semn din lemn, o tăbliță mică din lemn, căruia îi se spunea Nachbarschaftszeichen, adică semn de vecinătate, prin care se transmitea din om în om informația. Adică dacă, de exemplu, tu ești în vecinătatea noastră și te duci la tatăl vecinătății și îi spui că ai nevoie de ajutor, nu știu, marți dimineața la ora 7 reconstruiești șura, tatăl ia acest semn de pe perete. Semnele puteau să fie în forme diferite, nu existau 2 la fel, în funcție de vecinătate. Va adăuga pe un bilețel de hârtie, pentru că verba volant scripta manent, da, ceea ce e scris rămâne, nu vorba care zboară, da? Și va spune, marți la ora 7 în curte la Xulescu. În ziua respectivă, ce se întâmplă cu semnul ăsta de vecinătate? Acum înțelegeți că tatăl de vecinătate ar putea el să meargă la fiecare să dea feste, ar putea, dar asta înseamnă că și-ar lăsa treburile jumătate de zi. Durează, și da, că toată responsabilitatea răspândirii mesajului ar atârna pe umerii lui. Ori nu așa funcționau lucrurile. Okay. Atâta responsabilitate ai să o duci la vecinul tău. Și să-i o înmânezi, să-i o înmânezi fără să o dai unui copil în mână care nu știe ce să facă cu ea, fără să te apuci să bei prea multe șnapsuri ca să nu cumva îmbătându-te să uiți și nici să-l lași în iarbă în timp ce te întinzi la vorbă ca să nu se piardă cumva semnul. Iar vecinul tău îl va înmâna următorului vecin. Tare. Și tot așa. E și un moment de socializare, poți să bei un șnaps cu mine și un șnaps cu următorul vecin, dar cam atât. Cam atât. Da, iar dacă semnul acesta îți vestește o înmormântare, nici măcar nu mai faci etapa cu șnapsul și nici nu intri în curtea omului, ci îi dai semnul, îl înmânezi în fața porții, ca nu cumva să duci piaza rea, ghinionul, în curtea omului. Și de 2 ori mai rapid se desfășoară tot procesul de comunicare, fiindcă e nevoie de organizare. Cine sapă groapa, cum se ocupă, ce se organizează acolo. Da? Iar în fiecare an, în ziua de lăsata secului, înainte de postul Paștelui, toți membrii vecinătății se vor reuni, vor scoate caietele, pentru că în ziua aceea în care ai avut nevoie de ajutor,
tații de vecinătate vor veni cu registru să noteze la ce oră a venit fiecare și dacă a venit. Okay. Ora 7 e ora la care începe munca, să știi. Dacă vreți să socializați, să beți o cafea, mai veniți mai devreme. Și atunci vor nota tatăl cel mai tânăr, un fel de asistent al tatălui celui bătrân. Cel bătrân, atunci notează la ce oră ai sosit. La 7 fără 10. Foarte bine, 7 și un sfert. Ups, e o problemă. Vei plăti amende pentru cele 5. Bineînțeles, dacă nu te-ai prezentat și n-ai avut o scuză foarte întemeiată, atunci iar vei plăti amendă. Prin urmare, în ziua de lăsata secului se reunește în casa tatălui celui bătrân toată vecinătatea, se scot registrele se și... amenziile. Exact. Și acolo se povestește. Ai întârziat în ziua respectivă sau nu ai fost la muncă, n-ai venit când a trebuit... Se dezbate. Exact. S-au certat doi vecini și nu-și mai vorbesc nici astăzi. Fiecare este audiat separat, fără să aibă parte de prezența celuilalt, să se poată exprima liber, fără nicio teamă. Se iau decizii, se împacă, se plătesc amenzi. După ce se rezolvă absolut tot ce este disfuncțional într-o vecinătate și după ce este reconciliată toată situația, că așa îi zice acestei zile, Richtag, ziua judecății, ziua reconcilierii, în cazul acesta... se poate organiza o masă de lăsata secului în care se mănâncă și se bea, dar fără excese de niciun fel, nici la mâncare, dar nici din cele bahice. Și din a doua zi se intră în postul Paștelui, fiindcă, vedeți voi, postul acesta trebuia în mentalitatea lor trăit, nu numai cu conștiință că ai împăcat pe Dumnezeu, ci și că pur și simplu ți-ai respectat obligațiile comunitare. Astăzi, desigur, mi se pare atât de ciudat. Da, e un puțin ciudat, dar are tot o logică. Mai mult de atât, competențele taților de vecinătate, care se tot schimbau, tații aceștia erau rotați din 2 în 2 ani. Practic, la un moment dat, toți bărbații căsătoriți din comunitate, proprietari de case, ajungeau în această poziție. Ei nu primeau niciun salariu pentru munca asta, în schimb, aveau în tot respectul comunității, fiindcă ei erau mediatorii între lege și popor. Dacă vă întrebați până în ce punct putea să ajungă autoritatea unui tată de vecinătate, ei bine, acesta putea să se amestece și în probleme de familie câtă vreme ele deveneau publice. Adică dacă te certai, nu neapărat foarte violent, cu soția sau soțul în public, sau dacă te certai foarte tare la tine acasă și te auzeau vecinii, aceștia cu siguranță i-ar fi comunicat și preotului și tatălui de vecinătate că ceva nu e bine la tine în căsnicie. Te-ai fi așteptat să te viziteze amândoi și să te întrebe care-i baiul. N-ar fi fost nicio mirare. Ok. Atunci, discutând despre separare și divorț, în perioada catolicismului, divorțul era extraordinar de greu de realizat. Foarte rar, în cazuri de impotența soțului, sau dacă vreți să folosesc un eufemism, în cazul în care soțul n-ar fi putut, din anumite motive, să-și exercite atribuțiunile, obligațiunile maritale, atunci poate că ar fi... Chiar așa era foarte greu. Dar, începând cu epoca reformei, se statuează foarte clar motivele care ar putea să desfacă o căsătorie. Care ar putea, nu care o făceau foarte frecvent. Okay. Vă închipuiți că deodată de la reformă se divorța pe bandă rulantă. Nu. Și atunci era, în primul rând, abandonarea casei, adulterul, și mai era situația asta cu imposibilitatea de a-ți respecta obligațiile maritale. Se mai adăuga câteodată și comiterea unei infracțiuni atât de grave care te-ar fi pus în închisoare pentru perioade foarte, foarte lungi, dar asta nu era chiar foarte frecventă. Ce se întâmpla? Care era protocolul în care un cuplu voia să se separe? Păi, preotul local și tatăl de vecinătate le comunicau, veneau, făceau, interogau, voiau să afle mai multe detalii și în cazul în care, bineînțeles, toate vinele astea trebuiau să fie demonstrate. Mă înșală Iohan. Ok, demonstrează. Da. Un martor sau dovezi. Ceva dovezi. În situația asta ar fi trecut într-o etapă în care, dacă acest cuplu avea copii, acești copii erau încredințați vecinilor pentru următoarele 2 săptămâni, cel puțin. Iar pentru cuplul, că în timpul ăsta se întâmpla... Iar cuplul ăsta problematic ar fi fost închis într-una dintre încăperile fortificației, fie la oraș, fie la sat, într-un turn sau într-una dintre camere, timp de cel puțin 2 săptămâni, obligați acolo să împartă un pat... O farfurie de mâncare, o singură farfurie, o furculiță, o lingură și un pahar.
Da, ieșeau vii de acolo, că asta e cea mai frecventă întrebare de la turiști, dacă se omorau. Nu, nu se omorau și nu aveau nici Netflix, nu aveau nici Facebook, nu aveau cablu, nu aveau nimic. Așa că aveau timp suficient să reconsidere ceea ce e greșit în căsnicia lor și să repare. Vreau să vă spun că eu, din punct de vedere strict personal, eu admir genul ăsta de atitudine. Ne uităm astăzi în generația noastră sau chiar în generațiile mai tinere că datorită acestei, sau mai degrabă din cauza accesibilității foarte mari la orice, la tehnologie, la mâncare, la obiecte de îmbrăcăminte, la absolut orice, avem senzația că și în cuplu este la fel, situația stă la fel. Nu mai avem nici răbdare, nici energie să ne mai reparăm. Nu mai luptăm, schimbăm. Astăzi, exact, la fel cum un pantof care este rupt, nu îl aruncăm. Nu mai găsim cizmării, da? Și atunci îl aruncăm, luăm altul. Exact. Mm-hmm. Și atunci și la căsnicie facem la fel. Nu mai găsim, nu mai avem treabă cu partenerul, nu avem răbdare să mai rezolvăm, să comunicăm. Rupem căsnicia că probabil e plin de iubirea vieții noastre peste tot. Da. Din perspectiva asta trebuie să spun că îi admir pe Sași. Pentru că reparau și pantoful stricat și reparau și căsnicia stricată. Despre povestea asta cu camera reconcilierii, cu siguranță veți fi auzit în contextul Biertanului, o altă biserică fortificată pe care vă sugerez să o vizitați în județul Sibiu și ea tot patrimoniu UNESCO, cu o situație un pic diferită, fiindcă acolo a fost sediul episcopatului luteran din epoca reformei și până prin secolul XIX și acolo au reconstituit într-adevăr o cămăruță în care se mai poate vedea exact mobilierul pe care îl foloseau și obiectele frumos de uz casnic, etc. Dar aș dori din tot sufletul să știți că genul ăsta de practică era foarte frecvent întâlnit în toate comunitățile de Sași, fie la oraș, fie la sat. Super interesant!